Convocarea ședinței de ordinare a Consiliului Local pentru data de 01.02.2024. Următoarea ordine de zi. Proiectul numărul 1. Privind aprobarea contului de execuție bugetară pentru trimestrul 4 al anului 2023 al Comunității Pancioni. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de încheiere al exercițiului bugetar pentru anul 2023 al Comunității Pancioni. Proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea de contări contravalorii cheltuielilor de transport, navetă, între localitatea de domiciliu și locul de muncă pentru personalul angajat în cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Ștefan cel Mare. Proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea situației financiare pentru anul 2023 al Comunei Ștefan cel Mare. Proiectul numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea valorii de investiție al proiectului construirea mini teren de sport la școala cu clasă de 1-8 în satul Butinaș, Comuna Ștefan cel Mare. Proiectul numărul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea solicitării scrisorii de garanție din partea Fondului de Garantare a Creditului Rural, IFM, INSA, pentru proiectul construirii de mini teren de sport la școala cu clasă de 1-8 din satul Butinaș, Comuna Ștefan cel Mare. Proiectul numărul 7, proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației aferente anului 2024 către Societatea Națională de Cruce Roșie din România, filiala Vaslui. Acestea sunt cele șapte puncte. Cele șapte puncte. Nu ales exact. Până la urmă. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pentru mesul 4 al anului 2019. Da. Doamna. Așa cum știți, la fiecare sfârșit de trimestru, acum la și sfârșit de an, ăsta este contul de execuție la trimestrul 4, este contul anual care trebuie aprobat prin hotărâri din Consiliul Local. Acum știu cu materialele aveți toate. Cred că nu e cazul să mă apuc să citesc toată execuția bugetară. Conform contului de execuție din trezorerie, din fiecare capitol de cheltuială, de venituri, de, așa cum v-am spus la ședința de buget, la sfârșitul anului 2023, am rămas cu un excedent de 587.000, pe care v-am spus că vom cheltui pentru școala de la Negoiești. Iar acum este aprobarea contului de execuție la trimestrul 4. Dacă aveți întrebări? Nu. Supune la vot. La punctul 2 este încheierea exercițiului bugetar. Pe tot an. Pe anul 2023. Care el, coi, normal, e legat de punctul 1, da? Deci contul de execuție la trimestrul 4. La punctul 2, încheierea exercițiului bugetar la trimestrul 2023. Dacă v-ați uitat pe sume, ați văzut. Pune la vot. Proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea de contări contravaloare cheltuielilor de transport navetă de localitate de domiciliu și locul de muncă pentru personal angajat în cadrul aparatului de specialitate al primarului comunei. Da, codul administrativ permite decontarea cheltuielilor de transport pentru personalul de la primărie. Deci fiecare o să-și facă un decont în funcție de cheltuielile care face transportul cu acte dovedetoare, le pune la caserie și primește contravaloarea cheltuielilor de transport. Există o distanță față de primărie de la care începe decontarea sau de la zi? Nu sunt puse condiții. De la domiciliu? De la locul de domiciliu la locul de muncă. Așa.
Supun la vot acest proiect. Este aprobat. La punctul 4, e aprobarea situațiilor financiare. Este închiderea situațiilor financiare care se depun la Administrația Județeană a Finanțelor Publice la Bacău, dar prin legea finanțelor publice suntem obligați să aprobăm din hotărâri din Consiliul Local ca să vă aducem la cunoștință că au fost depuse și au fost recunoscute situațiile financiare la 2023. Închiderea, zicem noi, darea de seamă. Cu anexele din spate. Bilanț, cont de execuții, rezultat patrimonial și toate anexele care le-ați văzut în spatele situațiilor financiare. Pune la vot. Este aprobat. Proiectul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea valorii de investiție a proiectului construire a penitenciarului de acord la școala cu clasele 1-8 în satul Buzunac, Comanda Națională. Proiectul 5 e legat cu proiectul cu ordinea de la punctul 6. Deci trebuie să depunem la fondul de garantare dosar pentru obținerii avans pentru investiția construirii miniteren de la Botinaș. Da? Acum trebuie să aprobăm valoarea finală a investiției în formă finală, care este 485.508,04, inclusiv TVA. Știți destul de bine că din 26 octombrie 2022 s-a aprobat proiectul de hotărâre privind construirea miniteren de sport la școala cu clasele 1-8 din satul Butinaș. Deci, cum vă spun, doamna contabilă, trebuie aprobat valoarea finală a investiției în urma semnării contractului cu AFIU, ca să fie fondul european. Așa, și după aia și aprobarea avansului de la cu scrisoarea de garanție bancară. Documentația care o depunem la fondul de garanție. Și punem la vot acest. Nu, poate discuții ceva. Da, da. Nu se poate. Și punem la vot. Hai să avem și autorizații de construire, tot. Îi permite și legea, că n-ai voie până la 15 martie să chei contract sau să încep execuția unor lucrări care necesită, în primul rând, un an de toate. După ce se zice faci, deci noi putem încheia contractul de execuție până în 15 martie și să dăm ordine de începere după obținerea avansului. Că, spre deosebire de alte fonduri de investiții, pe fondul european respectiv de AFIR, în momentul când constructorul a făcut o parte din lucrări, a făcut situația de lucrări care este însușită de dirigentele de șantier și de beneficiar, putem să-i facem plata, le punem la AFIR la Iași, de bine banii care i-am dat. Deci noi, într-un fel, jucăm cu banii din avans. Alte fonduri, AFM-ul. Îți permite să iei avans dacă ai stipulat în contractul de execuții lucrări cu constructorul. Îți permite să iei avans și avansul ăla îl dai direct constructorului, făcând el fiind obligat să-ți facă o factură de avans. Deci nu trebuie să execuții lucrări, dar bani de asemenea trebuie să facă desfășoare activitate. Supune la vot. Cu 5 și 6. 5 și 6. Legatul.
continuăm cu proiectul de hotărâre prin aprobarea acestui dacia pe el, așa în 2024, pentru societatea națională de cruce roșie. Dar câteodată mai și beneficiem din niște servicii, din niște Crucea Roșie, au venit și o adus. Veni cu pachetul, dar la familie mai nevoie, așa? Chiar s-o ocupă și Crucea au făcut banii. După, vreau să vă mulțumesc. Aici,